Salutare, dragi prieteni, eu sunt Mirna și ea este... Dă-te că aici e locul meu. Eu sunt Cingea. Așa. Și astăzi vom face Nam. împreună cu Gabriela. Nam împreună cu Gabriela. Da. Am. Ok, cine le zice prima? Cu tata. Tu. De ce eu? Tu, că eu nu mă gândesc. N-am făcut cu mâna unei persoane necunoscute. Stai să mă gândesc. Nu-mi amintesc. Bă, logică nu ți-am înțeles. Da, am făcut. N-am. Ok. N-am făcut, n-am. Am. Bă, da, am. Doar că am știut că e cineva, dar că nu era cineva, cel cineva. Adică, persoana cunoscută. Am sau n-am? Gen, m-am suit sau nu m-am suit în copac? N-am suit în copac. Da. Asta e Miruna. Telefonul s-a adus în fața asta. Am. Ce are mă telefonul ăsta? Ok. Am. Bă, dar stai un pic, ca să mă papuce în pești. Ai? Am zis am. Ok. Tu zici destul de suficient? Haide, zi. Și fac eu. Miros că din leagăn. Așa, hai zi. Ne facem n-am din camera, așa. N-am telefon iPhone. N-am. Și fac eu, n-am. Și că ai Android și vrei telefon iPhone. Nu, ce ai zis? Ai Android și vrei iPhone? Android nu e telefonul. Nu, de ce? Nu știu ce, dar i-am zis eu că telefonul ăla, când îl aveam, i-am zis, uite, telefonul meu se cheamă Android. Și nu era așa. Ok. N-am fost băgat într-un butoi. Gen, dacă m-am băgat într-un butoi. N-am. M-am băgat! M-am băgat! Poți să pun papuci aici? Da. Poate voră, fără să vreau. Mă dă aici un pic pe pișoară, doar ce am pus pișoarele pe jos. De că mi-e zboară poate aia. Vezi cum te încet? Așa, zi! Așa. Eu eram? Da, tu. N-am mâncat cireșe. Am mâncat și fix aseară de la Gabriela. Au fost bune. Îți pe Cindy și Miruna, nu? Îți pe Cindy și Miruna? Nu. Poți pe Gabriela și Mihaela? Ba, da, îl postez. Nu, pe Gabriela și Mihaela. Bine. Eu sunt Gabriela. Da! Da! Da. Filmam! Toată ziua filmează Miruna. Da. Așa zice și mama mea. Toată ziua filmezi. Așa zici. N-am, gen... Scrieți-mi în comentarii ce videoclip să fac, că nu mai știu. M-am suit în pod sau nu m-am suit? Eu m-am suit. Nu m-am suit în pod, dar am văzut cum arată. M-am suit. Oh, nu. Bă, da, pe bune asta se întinde? Da, asta se împinge, uite că... Da! Stai mai pe spate, fana, că-ți fac cu Zi! N-am fost la magazinul cu D, nu mai știu cum era. care de... N-am mâncat frunză, o frunză. N-am. N-am mâncat o frunză, asta a fost frunzarea, Am mâncat. Ca să mănâncă frunză. Dar nu e scârboasă. Bă, da. Bă, stai așa că ții minte că nu aveam eu hârtie igienică, că eram afară și nu aveam hârtie igienică. Și am luat frunză și m-am șters. Oh my god. Da, nu știu cine era de față când m-a văzut că nu am eu frunză și m-a șters. Adică nu mă... Ok, deci eu sunt. Nu, mă ștergeam la nas. Asta era. Nu, că făceam eu nevoie. M-am... Tu erai. Păi da, eu zic acum. Bă, tu erai la când am făcut eu așa. N-am mâncat corcodușe cu sare. Cărbos, nu? Eu vreau. N-am. Hai mă, că acum o ziceam. N-am trandafiri frumos și mirositori în curte. Stai. Miroase ce să-și miroase trandafirii. Arăt tu făcut trandafiri și vreau să miroase. Am. Hai, mirose și voi. Hai, ia-te.
Ăsta e telefonul, da? Ăsta e telefonul. Deci, hai, bună, salut. Hai, repede, fug. Tu zici? Cât e ceasul? Stai, pe la cât trebuie să pleci? La 7:30. E 7:21, ești nebună? Păi da, dar nu fac băiță. Mamă, nu poți face și tu la 8. Păi nu fac la 7:30, la 7:30 mă pregătesc ca o femeie, am ia mult. Ca o femeie îmi iau o jumătate de oră. Hai, vină încoace. Și tu și mi-a până la 8 și sper. Tu ești? Eu? Împinge sare. Am mâncat ciocolată expirată. Ce mai aruncat pe mine? Cred că există. N-am mâncat. N-am nici eu. Am crezut că ai mâncat. Am mâncat gen de la, uite. Caise necoapte. Am. Nu? Doar o gură am. Ok. Eu ridic. Am stins din greșeală filmarea când filmam. Da. Am. Chiar astăzi. Da, asta vreau să scriu acum. Eu Am spus cuiva că nu-mi place de el. N-am. Am. Nu, n-am spus nimeni că... Eu nu sunt Miruna. Eu nu sunt Miruna, eu nu sunt Maria, eu nu sunt Bogdan, eu nu sunt francez, Deci eu nu sunt alții. Și de exemplu ăștia de la mine din clasă toți spun că tu ești urât sau nu-mi place de tine, nu vreau să fiu prieten cu tine și da. Sau prieten. Și asta e faza. Bă, pe mine mă place vreo 5 băieți de clasă. Ba nu, 3. Zi. Ce face? Nu. Tu să zici ce am. Oricum știu cine te-a plăcut. Nu am de cine m-a plăcut. Haide că știu. Haide zi. Am mâncat iarbă de pe jos. N-am vrut să zic asta. Am zis iarbă de pe jos, am văzut iarbă de pe jos. Am căzut din leagă. Am căzut la ziua mea de 8 ani pe burtă, mă dădeam pe burtă leagă și am luat o gură de pământ. N-am fost la ziua lui mea de 8 ani. Ba da, ai fost. Ba da, ai fost. Nu țin minte. Ai fost. Te-ai plecat mai de bună. Când era atunci cu Maria și cu copiii ăia? Nu, făi, că Maria n-a venit la mine. Dar la ziua de 9 ani. Ai venit și la ziua de 8 ani. Dar nu știu, nu mai aduc aminte. Ai venit, eu zic că ai venit. Nu, eu nu mi-aduc aminte întâmplare, da? Că ai venit. Da, ai venit. Haide, zi. Tu ai zis? Că te-am zis, Am sărit pe geam. Am. Deci făceam noi odată adevăr și provocare și mie nu mi-a dat o provocare să sar pe geam. Ce n-ai sărit? Am sărit eu în locul tău. Hai că știu. Da. Păi vezi? Păi n-am sărit. Păi de ce ai scam? Păi nu la tine. Ok. Din nou s-a făcut cățel. Din nou s-a făcut cățel, oh my god. Aduce Hingheri la Miruna, acasă, la masă. Deci, când filmarea? Mai stăm un pic, să filmăm, că doar trebuie să plec, așa. Miruna, a fost frumos cât a durat, am filmat de 2 ori, așa că a fost fain. Deci, cam atât a fost cu acest episod. Ne vedem data viitoare pe acest canal. Pa!